Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are oracolul pentru tine în acest moment, dar și în viitorul apropiat, din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de analiză, mă găsești oricând pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Avem o veste. Ok, avem un bărbat cu gânduri de căsătorie, un bărbat căsătorit, pentru că văd aici, uite, două persoane care au o discuție. Da? Poate să fie și un moment în care tu cu partenerul tău aveți o discuție importantă, poate legată de o călătorie. Pentru alții, văd aici că poate să fie cineva de la drum care îți dă o veste în legătură cu o eventuală întâlnire. Pentru alții, văd aici că e ca și cum aveți niște discuții așa de la suflet la suflet privind ideea de relație stabilă. Pentru alții poate să fie vorba și de un contract sau de o înțelegere pe care o faceți cu cineva drag. Însă, dacă ești femeie, văd că ești într-un moment de creștere, ești într-un moment de evoluție. Poate să fie și un moment în care îți asumi o anumită responsabilitate, dar poate să însemne și faptul că te afli într-un moment în care începi să te valorifici mai mult. Da? În plan personal avem justiția, deci poate să fie un moment în care tu îți cauți echilibrul, dar mai văd aici și o decizie importantă pe care o ai de luat. Da? Poate este o hotărâre legată de dragoste, poate legată de casă, de prieteni. Ce văd aici e faptul că intri în contact cu o persoană care se mișcă foarte lent. Este o persoană care îți oferă protecție, dar în același timp simt eu că tu ești foarte hotărât pe ceea ce vrei și îți dorești mult acest echilibru și atunci, ca să-l obții, trebuie să iei lucrurile încet și sigur. Mai poate să însemne și un moment în care vrei liniște, vrei pace, vrei să te retragi. Dar ce mai văd eu este că ușor se poate face dreptate în viața ta. Poate chiar este o persoană care vine așa tiptil către tine, vine ușor, este teamă, nu știe cum să te ia, nu știe cum să te abordeze. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Lumea, avem aici 8 de spade, 5 de cupe, regele de cupe. O legătură pentru unii cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ce mi se mai pare interesant e că te afli într-un moment aici în care te gândești foarte serios. Da? Fie să închizi o relație cu o persoană care poate te-a blocat, poate persoana aceasta ți-a creat anumite neplăceri, însă pe de altă parte simt eu că e un moment în care vrei să faci alegeri care să-ți aducă liniștea, să-ți aducă pacea și cumva să lași în urmă acest trecut complicat. Alții, parcă aveți o persoană în jurul vostru care vă seacă de energie sau care vă scade frecvența. Și parcă în privința asta, da, vreți să luați o hotărâre. Pe de altă parte, mai văd o parte masculină, sensibilă, poate să fie o persoană din familia ta sau o persoană care are o influență mare asupra ta. Omul ăsta are niște probleme aici și nu știe ce să facă. Hai să vedem în continuare. Avem Luna și Cavalerul de Spade. La o vreme de seară, o surpriză aici pe care o ai în legătură cu o femeie. Pentru unii mai văd și o legătură cu zodia pești, dar poate să însemne și cineva care se mișcă încet, tocmai pentru că nu știe cum vei reacționa. E ca și cum cineva vrea să te contacteze, dar nu știe cum anume o să reacționezi tu. Poate este teamă de modul tău de a acționa. Da? Împăratul, avem o legătură cu zodia berbec, dar și un bărbat aici asumat, sigur pe el. Este o persoană care știe bine ce își dorește, este o persoană care poate să reacționeze și într-un mod ciudat în privința unei vești pe care tu i-o oferi. Avem judecată, deci omul ăsta
poate să revină în viața ta. Da? Fie vrea să reia legătura cu tine, fie persoana aceasta vrea să te revadă, dar se întoarce ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat pentru unii. Hai să vedem în continuare. Văd aici un moment de pace, de liniște, poate să fie un moment în care poate la muncă lucrurile sunt liniștite sau unii e ca și cum ziceți, uite, mă mulțumesc cu cât am, mă mulțumesc cu ceea ce sunt. Poate să fie, bineînțeles, și un moment în care vrei să te împaci cu cineva, da? Sau poate e o hotărâre pentru sufletul tău, dar e ceva ce ține de bani. Ia uite, avem aici niște vești bune care apar. Cuvinte de laudă, de apreciere, văd succes, văd liniște. Poate rezolvi ceva legat de planul financiar, dar pentru alții poate să fie ceva legat de muncă. Primești o veste bună. Faetonul, o legătură cu zodia Rac, dar poate să fie vorba și despre un succes aici care ție personal îți aduce liniștea și pacea. 3 de cupe, o bucurie mică, o celebrare. Uite, celebrezi ceva, te bucuri de ceva anume. Poate un drum pe care îl faci împreună cu o persoană dragă. 7 de monede avem aici. Ce văd este o bucurie mare pe care o vei avea, fie privind o bancă, un împrumut, economiile tale, o sumă de bani. Poate să fie un moment în care ai o satisfacție foarte mare aici. Unii poate așteptați un răspuns important privind un proiect, privind ceva mare, dar eu văd aici foarte mult entuziasm pentru tine. Și uite, se clarifică acum această carte a soției, că nu înseamnă neapărat femeie căsătorită, poate să însemne și o femeie care are o responsabilitate, da? Sau o femeie care își asumă un angajament. Este o femeie care are parte de succes, poate. Ce mai avem aici? 4 de cupe. Da, parcă e un moment așa de plictiseală, de oboseală, e ca și cum zici, băi, nu știu ce să fac, nu știu încotro să mă duc. 8 de bâte, 2 de cupe. Un succes mare, o bucurie mare. Doi de bâte. Poate să fie aici un moment în care îți faci planuri pe termen lung, dar poate să fie aici și un moment de satisfacție, văd eu. E ca și cum zici, uite, mă simt împlinit, mă simt sigur pe mine, știu ce vreau. Pentru că este după o perioadă, uite, de singurătate, după o perioadă de abandon, după o perioadă în care au fost niște probleme. Surpriza vine aici de la o persoană foarte sigură pe ea. Da? Cineva care vrea să lupte pentru relație. Poate are legătură cu cineva care e mai complicat, poate e mai agresiv, poate reacționează ciudat și simt eu că are legătură cu viața privată. Și văd aici o energie masculină. Pentru bărbați poate să însemne și o oarecare confruntare pe care o aveți cu un alt bărbat, dar pentru femei e un mascul aici care luptă pentru supraviețuire. Poate omul ăsta are și niște probleme și vine și îți spune. 9 de monede. Este o persoană care are o încredere foarte mare în el sau în ea. De asemenea, persoana aceasta e stabilă financiar. Știe foarte bine ce își dorește, doar că omul ăsta poate să reacționeze ciudat, tocmai în urma unei tăceri. Cumva a fost aici o lipsă de comunicare sau este o lipsă de comunicare. Și omul ăsta e agitat. 3 de spade. Poate să fie o persoană cu încrederea trădată. Fie ți-a trădat ție încrederea, fie omul ăsta nu are încredere în tine sau are o problemă aici. Poate să fie și cineva care e narcisist. Am întrebat ce e cu lupta asta pentru supraviețuire și avem cavalerul de monede, moartea și eremitul. O legătură cu zodia Fecioară, zodia Scorpion.
persoana aceasta luptă cumva pentru siguranță. Persoana aceasta e ca și cum își dă seama că a rămas singur sau singură, sau poate să fie cineva care are teamă de a rămâne singur. Și atunci, din acest motiv, luptă aici. 5 de monede. Uite, poate este și o persoană care fie are o problemă de sănătate, fie persoana aceasta se simte abandonată, se simte singură. E ca și cum îi este dor de tine. Ia să mai vedem surpriza. Cavalerul de spade, care a ieșit și în plan personal. Deci eu cred că surpriza aici are legătură cu viața privată. Și regele de spade, aoleu, o legătură pentru unii și cu zodii de aer. Gemeni, balanță, vărsător. Vedeți voi, regele ăsta de spade are planul ăsta făcut de foarte mult timp, nu-i de acum. Și foarte curând îți va arăta, va reacționa. Soarele 9 de cupe. În legătură cu zodia Leu. Poate să fie și o persoană geloasă, posesivă, dar tot în acest context m-aș gândi și la o persoană care e foarte mândră de propria persoană. Așa cum am zis, eu simt aici o energie a unei persoane care e narcisistă, așa. Poate și o discuție legată de un copil, poate e vorba de un adevăr, în legătură cu o situație care, nu știu, ți-a fost ascunsă. Pentru că simt aici că ceva ți s-a ascuns de către omul ăsta și acum vine cu niște vești către tine. 2 de bâte. Și poate o așteptare mare în care ești, dar tot 2 de bâte poate să însemne, bineînțeles, și niște planuri pe care omul ăsta vrea să și le facă alături de tine pe un termen lung. Însă avem regina de spade, 5 de monede. Îți poate spune că te-ai răcit față de el, față de ea. Dar îți poate spune și despre niște probleme pe care le poate avea fie cu legea, fie cu o instituție de stat. Are ceva de rezolvat omul ăsta. No. Hai să vedem ce zice și tarotul meu cu surpriza asta. Deci e un personaj aici care reacționează tare ciudat. Scrisoare, veste bună și bani mulți. Surpriza, uite, poate să fie și plăcută pe de altă parte. E ca și cum sunt oameni acolo care se luptă pentru ceva anume. Sunt oameni care se luptă pentru o situație, da, în care te afli. Doar că văd o persoană geloasă, cu piedici, obstacole, cu lacrimi și proces și judecată. Na, deci surpriza aici să știi că poate avea legătură cu cineva care are niște probleme. Fie este o persoană geloasă, fie este vorba despre o persoană care are probleme, așa cum am zis, cu legea, sau îi se pare ca o nedreptate toată povestea asta. Doar că nici omul ăsta nu e sincer, adică dacă tu nu ești sincer cu ceilalți, cu tine, adică nu poți să ai pretenții să ai o persoană sinceră lângă tine, zic. Persoană vicleană și întâlnire. Poate o întâlnire pe care o ai, în cadrul căreia cineva îți dă niște vești. Uite, văd aici un bărbat matur care vrea să te revadă. Este o persoană care riscă foarte mult. Omul ăsta poate să fie curios în legătură cu tine, doar că, na, cumva ia lucrurile încet. Hai să vedem ce zice și oracolul. Avem așa, distracție, eveniment, bărbat matur, bărbat cu uniformă, este o persoană foarte bine organizată sau cineva care se sfătuiește cu un bărbat cu uniformă în legătură cu ceva din trecut.
Omului ăsta îi place foarte mult să se distreze, îi place foarte mult să se simtă bine, doar că e într-un moment al vieții în care își dă seama că trebuie să abordeze lucrurile serios. Da? Trebuie să se țină de cuvânt. Avem ceva valoros, ceva de calitate, ceva toxic, noi oportunități și o persoană care se simte timidă, fără potențial. Deci omul ăsta parcă trece dintr-o extremă în cealaltă. Sau, atenție că persoana aceasta ar putea să reacționeze foarte ciudat în legătură cu un succes pe care tu îl ai. Avem muncă, profesie, pasiune, chimie. Pentru unii poate să apară cineva prin intermediul locului de muncă. Da? Poate e un flirt, poate niște discuții acolo, știu eu. Da? Nu e neapărat nevoie că, nu știu, cunoști pe cineva și te și căsătorești. Da, eu cred aici că cineva va dori să comunice cu tine, da? Și va dori să discute cu tine în legătură cu alegere. Fie vine și îți cere un sfat persoana asta, fie este vorba despre cineva care te îndeamnă să iei tu o hotărâre. Pentru că e clar aici o situație complicată. Hai să vedem ce zic îngerii. Îngerii zic așa, să te concentrezi pe ceea ce ai în fața ta în acest moment. E vorba despre timp. Cumva îngerii zic să lași lucrurile să se întâmple la momentul potrivit, să nu insiști. Și avem rai. Persoana iubită este mereu alături de tine. Eu cred aici că pentru unii este o problemă legată de încredere. Încrederea unul în celălalt, încrederea pe care omul ăsta o are în el sau încrederea pe care tu o ai în tine. Compromisul nu e soluția, da? Vezi adevărul din această situație. Eu cred că cineva aici e hotărât să vină să-ți spună ceva, să-ți spună un adevăr. Uite, cineva se întoarce din trecutul tău. Deci e clar aici vorba de o situație care revine în viața ta. Avem angajament, logodnă sau o înțelegere pe care o faci cu cineva. Deschideți mintea, sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale și îngerii zic să aștepți, să vezi cum stau lucrurile sau să aștepți persoana potrivită. Și aici mai avem așa, discuții de la suflet la suflet. Discuțiile sincere vă pot ajuta în această situație și din nou îngerii îți recomandă să-ți deschizi inima, să oferi iubire, să accepti iubire. Dar, totuși, aici e clar că e vorba și de o relație toxică, de o codependență. Și îngerii zic să preiei controlul înapoi asupra vieții tale și să faci ceea ce simți, să faci ceea ce crezi, să-ți asculți sufletul. Ia să vedem ce zice și oracolul meu. Și avem așa, te dorește cineva luna aprilie, cifra 4, zodia Taur, zodia Perpec, abundență, din nou, zodia Taur, o întâlnire, ziua de vineri, elementul apă cu mesajul realizarea dorințelor,
o persoană vicleană, ziua de sâmbătă, și avem inițiala E, emoții. Eu cred aici că e cineva care are emoții atunci când te întâlnește, este o persoană care tocmai ascunde ceva. Da? Are ceva în sufletul său, ascunde omul ăsta ceva, se comportă așa. Putere, pasiune, cifra 8. Cifra 2 cu mesajul pace, iar ultimul mesaj, o casă străină, elementul foc. Deci parcă e cineva care vrea să facă pace într-o situație anume. Simt nevoia să mai extrag mesaje despre ce e vorba, vreau să văd. O curiozitate plăcută, zodia săgetător sau vărsător, dacă tot. Zodia rac, mesajul casă, familie, iar ultimul mesaj, inițiala V cu mesajul victorie. Eu cred că e cineva aici tare curios în legătură cu casa ta, cu situația ta personală. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.